hide and seek, n-am mai postat de mult și astăzi postăm din nou pentru că n-am mai postat pentru că nu erau player. Hai să-l punem și noi aici. Să nu ne observă nimeni. Suntem alături de Roberto. Salutare! Nu, mă dă de gol! Ce faci? El nu prea a jucat Minecraft, trebuie să mă ascund undeva și e ca un fel de fate ascunțile. Eu trebuie să mă ascund undeva și uite, vezi, sunt în blocul ăsta, da, un jukebox și trebuie să mă ascund aici. Mă întreabă cât filmez. Nu știu, mă, să vedem dacă nu vin. Atâta ține meciul. N-ar te jos. Îmi pare rău, poate v-a plăcut când jucam cu Vlad, dar acum nu mai jucăm cu Vlad, pentru că își filmează și el pentru canalul lui. Când o să mai filmăm cu el, o să vă dau și canalul lui. Stai să ne uităm pe unde este. Să ne uităm pe unde el. Nu știu, e cam plictisitor să nu faci nimic așa, să stai doar să te uiți după ăla. Uite-l! Uite-l, fugi! Ce-l bag? Acum sunt șans să mă găsească. Uite-l! Uite, vezi unde e numele ăla? Trebuie să mă prind ăla. Ia stai. Nu intra. Stai. What the fuck? M-a găsit, m-a prins, sunt iar seeker. Stai, mă, că mai filmez, lasă. Hai. Sper să n-auziți televizorul. Hai, nu știu unde e TNT-ul, cred că e acolo. Stai. Undeva pe aici. Nu l-am crezut că e. Și jucăm din nou pe mapa aia. Unde-i, mă? TNT. Hai să colindăm pe aici pe casă. Ce nu vezi? Unde? Hai să intrăm și aici. Unde, mă? Cred că aici, că și aici TNT. Dar unde, mă? Ce că TNT, dar unde e, dacă știi? Am să încerc să vorbesc mai tare. Dar nu înțeleg unde este dacă e TNT. Unde poți să te ascunzi? Cine știe acum eu o să fac anumite chestii. Dar nu înțeleg, mă tot acolo. Uite-l pe unul! Hai. Uite ce că nu mi-o sau poate știe că vreau. Lasă-l pe mine, mă. Moară. Păi asta încerc să fac. Mamă, cât seeker sunt. Păi, Ce v-a făcut? că l-a făcut așa. O schemă. Ăla era de capul. Hai. Păi fuge, logic, să se salveze, dar n-are. Ce nitro are, bă. Sau dă-i la gură. Bă, ăla-i prost. Trece pe el, pe lângă el TNT-ul și... TNT-ul? TNT-ul, furnalul și... Ia, uite, e prost, mă. Bă, dar e proști rău. Mai tu alerge? Dar unde e? Fugăriși și tu. Să termină și... Nu,
Bine, și cam asta a fost tot episodul. V-am pupat, la revedere, bye bye!